Cuvânt al părintelui Elisei. A zis Ava Elisei: când Ava Petru, ucenicul lui Ava Isaia, m-a făcut călugăr, eram de 20 de ani și eram mânios, iubitor de slavă deșartă și amăgit, voind să port numai rase subții și frumoase. Deși nebătrânul meu mă sfătuia totdeauna, eu nu puteam să mă las de obiceiul cel rău și mă săream după puterea mea să mă stăpânesc, dar mă îmbiruiam de mânie și mă sfădeam cu frații. Petrecând în schit 5 ani, m-am împrietenit cu un frate care era asemenea mie. Supărat de gânduri și mândru, și ne-am învoit amândoi să mergem la Ierusalim să ne închinăm. Și aceasta din îndemnarea diavolului care ne atrăgea spre amăgire prin trândăvirea noastră, pentru ca să pierdem vremea mântuirii. Și am spus bătrânului meu să mă binecuvinteze ca să mă duc cu acel frate la Ierusalim să mă închin. Dar bătrânul mi-a zis: șezi, fiule, și rabdă în chilia ta, plânge-ți păcatele tale și fă puținul tău canon fără tulburare și nu te face ca aceia care au pierdut pe Dumnezeu prin întâlniri și aleargă prin multe locuri și se prăpăstuiesc. Fiule, Dumnezeu este nescris împrejur și stăpânirea și mila Lui sunt întinse pretutindeni, după cum zice Scriptura. Aproape este Domnul de toți și ce-L cheamă pe El într-o adevăr. Și nu socoti că numai în Ierusalim se află Dumnezeu, să numai în bisericile cele frumoase și împodobite cu stâlpi și marmură și scrise cu litere poleite, ci El locuiește în fiecare biserică și paraclis al credincioșilor. Și pretutinderea se află până unde se unește sufletul cu trupul. Și acolo, unde sunt doi sau trei adunați în numele Meu, acolo sunt și Eu în mijlocul lor, spune Sfânta Evanghelie. Dar eu nu m-am înduplecat și îl rugam pe părintele meu să-mi dea voie să mă aduc la Ierusalim zicându-i: mă voi întoarce de grabă și Dumnezeu, văzând osteneala mea, o va îndrepta spre binele meu. Iar bătrânul, văzând de înduplecarea mea, a zis: du-te la chelar și spune să-ți dea o ceapă, un usturoi și un ardei roșu. Și aducându-le, bătrânul le-a înfășurat într-o basma, făcând trei noduri și dându-mi-o, mi-a zis: ia aceasta și păzește-o bine. Și când vei ajunge la 3 mile depărtare de Ierusalim, scoate-o din traistă și pune-o în sân și s-o ai cu tine în toate închinăciunile chiar și când te vei împărtăși. Iar când te vei duce la râul Iordan, să o mui în apă și să mi-o aduci înapoi. Iar eu am zis: părinte, nu este păcat să țin la mine ceapă, usturoi și ardei când mă împărtășesc? Acest păcat să-l am eu, a zis bătrânul, că voiesc să fac din ele doctorii. Atunci eu le-am luat și m-am dus la Ierusalim, iar după 3 luni m-am întors la mănăstire. Privindu-mă bătrânul, eu mă fățărniceam ca evlavie și umilință, iar după puține zile am început iarăși lucrurile cele din tâi, adică să mă mâni,
să mă iuțesc și să mă împodobesc. Când m-am sfădit prima dată, bătrânul a tăcut. De asemenea și a doua oară. Iar a treia oară bătrânul s-a tulburat și m-a chemat, zicându-mi cu liniște: dă-mi amanetul pe care ți l-am dat când te-ai dus la Ierusalim. Atunci eu am adus legătura aceea cu trei noduri pe care, luând-o, bătrânul a dezlegat-o. Dar eu m-am înias, ocotind că bătrânul bănuiește că le-a mâncat. Și arătându-mi ceapa, am zise: ce este aceasta? Ce apă este? Îi zic eu. Și arătându-mi usturoiul, îmi zise: și aceasta este usturoi? Da, îi zic. Pe urmă ia și ardeiul și îmi zise: ia și mănâncă din el. Nu cumva nu arde? Iar eu, gustând, m-am ars gura și i-am zis: este din cei foarte iuț. Atunci bătrânul, suspinând, zise: vai, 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 ce apă, usturoi și ardei te-ai dus la Ierusalim și la Iordan, și tot așa a venit înapoi, neschimbându-se deloc. Și s-a dus bătrânul plângând. Atunci eu mi-am venit în sine și am cunoscut ceea ce s-a făcut și am plâns cu amar. Și am zis: precum sfințenia Ierusalimului n-a schimbat ceapa, usturoiul și ardeiul, tot așa nici eu nu mi-am schimbat răutatea, viclenia și obișnuința cearea. Și am cunoscut că fără silință și nevoință până la sânge, omul nu poate să dobândească fapta cea bună. Și ducându-mă, am scris pe cei patru pereți ai chiliei mele: ceapă, usturoi și ardei. Și am zăbovit 6 zile și 7 nopți cugetând la aceasta. Ceapă, usturoi și ardei m-am dus la Ierusalim și ceapă, usturoi și ardei m-am întors înapoi. Iar când mă porneam cu mânie sau iuțime, îmi aduceam aminte de ceapă, usturoi și ardei. Și așa, cu darul lui Dumnezeu și cu rugăciunile bătrânului, am biruit patima mâniei, a grăirii împotrivă și a împodobirii trupului cu rase subțiri. Domnului nostru Iisus Hristos să fie slava, cinstea și închinăciunea, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Oh, God.